O femeie din Rădăuți a fost amenințată de un tânăr cu arma pentru a-și recupera o sumă de bani luată de către soțul acesteia. Datorită intervenției și vigilenței polițiștilor din municipiul, atacătorul a fost identificat în cel mai scurt timp posibil și tras la răspundere. În seara zilei de 19 februarie 2009, în jurul orelor 20 și 15 minute, am fost sesizați prin apelul de urgență 112 de către numita Carmen B. din municipiul Rădăuți despre faptul că pe strada Vălovățului din municipiu, în timp ce se afla în fața blocului în care locuiește, a fost acostată de Florin el, care a amenințat-o cu un pistol pentru a-i returna o sumă de bani cu care era datoare. Echipa operativă constituită la nivelul subunității s-a deplasat la fața locului, ocazie cu care a fost identificată partea vătămată, stabilindu-se faptul că cele sesizate se confirmă. Imediat au fost întreprinse măsuri operative specifice polițienești. S-a reușit în interval foarte scurt de timp la identificarea numitului Florin el, în vârstă de 36 de ani, din comuna Frătăuții Vechi, fără viză de reședință în municipiul Rădăuți, strada Bogdan Vodă, care a fost condus la sediul poliției. Acesta ne-a prezentat în primă fază o armă tip jucărie, prin care a specificat faptul că cu acea armă a amenințat partea vătămată. Ulterior, prin extinderea cercetărilor și activităților specifice polițienești, autorul acestei fapte ne-a predat arma, respectiv un pistol Made Italia, model GT28, calibru 8,8 mm, două încărcătoare și un număr de 33 cartușe cu glonț, calibru 6,35 mm, cu capse nepercutate, încărcătoarele fiind încărcate cu câte 7 gloanțe fiecare. Astfel, în urma continuării activităților de cercetare și investigare, s-a stabilit faptul că autorul acestei fapte, având de recuperat o sumă de 1600 RON, și-a așteptat partea vătămată la o care în scară, pe care a amenințat-o cu pistolul de mai sus precizat. De asemenea, în urma cercetărilor desfășurate, s-a stabilit faptul că autorul acestei fapte, Florin el, nu a introdus arma în țară în anul 2006, fără a poseda permis de portarmă, fiind o armă letală. Astfel, în sarcina acestuia s-a reținut următoarele infracțiuni: fapta de amenințare, fapta de nerespectare a armelor și muniților și contrabandă, faptă prevăzută de legea numărul 86 din 10 aprilie 2006, privind codul vamal al României. În cazul în care va fi găsit vinovat, cel în cauză riscă o pedeapsă de la 3 la 12 ani și interzicerea unor drepturi dacă legea penală nu prevede o altă pedeapsă mai mare. Vreau să precizez faptul că toate aceste activități au fost coordonate de către comanda subunității, unde și în continuare se vor derula activități specifice pe linia verificării deținătorilor de arme legale, arme letale și neletale la domiciliul acestuia, cât și de obținerea de informații și verificarea acestora privind deținătorii de arme ilegale pe teritoriul de competență. De asemenea, vreau să asigur comunitatea că poliția își va face datoria cu prisosință. Orice încălcare de lege vom acționa foarte prompt și vom asigura un climat de siguranță civică al cetățenilor în această localitate.